Bună ziua, bun găsit la un nou film aici. M-am reîntors și eu cu un castofon aici mai bun, mai sensibil la recepție. Și acum ascult România Actualități. 91 cu 1. Auziți cum face propagare. Ceasul e 15 și 17, sper că se înțelege. Ceva. Da, s-a cam dus propaganda. Auziți cum face. Bun, ne vedem la alt film.